Bună ziua, doamnelor și domnilor, ne aflăm la podcast pe pâine, alături de mine Mirela Doicescu. Bună ziua! Bună ziua! Ce caută Mirela la Constanța? Dar ce caută Mirela aici la podcast? Eu nu înțeleg. La Constanța, Mirela a venit că așa a fost viața să fie. Și eu n-am mai plecat și nu mai plec nici de acum, cred, decât în călătorii, cât mai des îmi doresc. Eu Constanța o iubesc. Pentru mine e orașul ideal. Și de asta îmi doresc să fie cât mai frumoasă. Pentru oamenii de acasă, tu ești avocat, la bază. Da. La bază am fost asistent medical. Asta vreau pe vremea mea, pe vremea mea, pentru că eu împlinesc 57 de ani acum în iunie, conta foarte mult să ai o meserie. Așa că pe vremea lui Ceaușescu eu am făcut liceul sanitar. Liceul sanitar era un liceu, se intra foarte greu, era un singur liceu pe 2 județe. Eu m-am născut la Tecuci, de fapt lângă Tecuci, și un singur liceu se afla în Galați. Este și acum clădirea liceului sanitar din Galați, este de o frumusețe monumentală. Și am făcut liceul la Galați, liceul sanitar, am intrat cu greu, că se intra greu, a trebuit să fac meditații, am ieșit asistentă medicală. Câți erați pe loc? Da, nu mai știu chestiile astea, dar știu că erau niște emoții când afișa și pe aceleași locuri erau 3 clase, 2 județe concurau, și Vrancea și Galați. Chiar am avut o colegă, deci colega mea de bancă, Rodica, era fata primului secretar din Galați, eu fată din Vrancea, Focșani. Eu, fată de la țară, nu prea știam eu cum e politica și partidul. Atunci am înțeles eu că există niște diferențe de poziție socială, că existau și pe vremea aia. Și există și acum. Am înțeles. Câte injecții ai făcut? Foarte multe. Eu am lucrat ca asistent medical în poziții foarte importante, în sensul că m-am dus la Tecuci și am lucrat o perioadă pe secția de terapie intensivă. Aveam 6 paturi și dădeam și anestezie pe secțiile de chirurgie și aveam 18 ani jumate. Și anestezie și pe ginecologie și pe chirurgie. Am venit la Constanța în 1990 și profesorul Sârbu m-a angajat din prima. De cum l-am cunoscut, abia se opriseră împușcăturile în gara din Constanța când am aterizat eu la Constanța cu trenul. Am vorbit cu profesorul Sârbu pe holul direcției, abia fusese numit director și împreună cu profesorul Sârbu pe hol mai era un doctor pe care eu nu l-am remarcat. Și era vorba chiar de actualul meu soț, adică de doctorul Doicescu. El era împreună cu profesorul Sârbu pe hol și eu n-am știut că este. El m-a remarcat, eu nu l-am remarcat. Ulterior era chirurg, eu am lucrat chiar pe chirurgie. Profesorul Sârbu m-a anunțat de atunci, din 90, din ianuarie, că va înființa o altă secție de chirurgie și chiar a făcut chirurgia 2. Și am lucrat pe secția de chirurgie 2, deci eu am lucrat la Spitalul Județean o perioadă. Am câțiva ani, în paralel am făcut și facultate, am renunțat la chirurgie. Eram atâtea fete deștepte pe secția aia, e plin orașul de noi cum ar veni. În continuare sunt directoarea adjunctă de la liceul Călinescu, Daniela Dicianu. După aceea este Mioara, care este acum asistentă șefă pe chirurgie. O grămadă de colegi, am colegi care sunt chirurg, am alte colegi care sunt avocat, deci a fost o pepinieră de fete deștepte. Cum era viața în 1990 la Constanța? Și cum vezi tu Constanța de acum comparativ cu 1990? La mine perspectiva e diferită din cauza vârstei, cred. Pentru că într-un fel vezi viața și orașul. Mie în 90 nu mi-a plăcut așa mult orașul când m-am mutat. Am remarcat în 90, m-am adaptat greu climatului social. În ce sens? Oamenii sunt mai răi decât în alte zone ale țării. Sau erau mai răi în 90. Acum i-am cunoscut și cred că mi-am selectat mai bine anturajul și mă învârt într-un cerc oarecum controlat. Oamenii bârfeau foarte mult. Oamenii
erau invidioși, deși la momentul ăla eu nu stârneam cred că acum nimănui nu-i nici mai invidii, auzi. nici bârfe. E un oraș deosebit din punctul ăsta de vedere. Deci chiar a fost greu pentru mine să mă adaptez, pentru că într-adevăr mi se părea că mă loveam de tot felul de... Iar eu făcusem între 14 și 18 ani, eu trăisem la Galați, deci într-un oraș foarte mare. Nu eram o țărancă ieșită de pe arătură. Deci eram o fată educată. Dar așa mi s-a părut atunci. Între timp văd oamenii din altă perspectivă, văd orașul altfel, cunosc oameni din toate mediile, pentru că așa m-a ajutat Dumnezeu să fiu sociabilă, să am darul vorbirii, să am copii, cunosc prietenii copiilor, cunosc școlile. Tu faci parte dintr-o comunitate atipică pentru constanțeni, să-i spun așa. Dacă ar fi să vorbești despre Constanța ca un dosar juridic, ce îi scrie pe copertă? Dar n-ai putea să califici Constanța. Deci nu ai cum, într-un cuvânt sau să califici într-un fel. Deci Constanța e viața mea, e viața noastră, a tuturor. E așa de mixt și așa de complex peisajul, eu nu aș putea să pun. Plus că la un moment dat, în timpul evoluției mele, așa, m-am uitat și pe diverse religii și pe diverse filozofii de viață, unde spune nu eticheta oamenii. Atunci nu etichetăm nici orașul. Constanța e Constanța. Avem așa nu știu cum, o cultură vastă. Este un oraș deosebit. Eu trăiesc, locuiesc, merg, vizitez în fiecare zi peninsula. Da? Păi ce vrem? Avem acolo octogon religios. Deci noi trăim între oameni de o calitate deosebită și culturi deosebite și suntem un exemplu pentru toată țara și cred că și pentru toată Europa. Noi ne înțelegem bine toți. Aici nu există atacuri la persoană pe criterii legate de religie sau, nu știu, adică eu nu le văd. Nu mi se par importante. Ce lipsește Constanței? Părerea mea este că în prezent, și nu numai în prezent, în ultimii 15 ani, să spunem, 20, Constanței lipsește un dialog real între cei care ne conduc și oameni. Eu aș fi văzut altfel dialogul. În ce sens? Oamenii care ne conduc, și aici vorbesc și de consilieri, că au ajuns foarte importanți consilieri, și vorbesc în general de autoritățile locale, nu vorbesc de autoritățile centrale. Cred că ar trebui să meargă printre oameni și să vadă. Te miri câteodată, vezi Facebook-ul inundat de oameni care cer ajutor. Vezi postări în care oamenii ai străzii stau și mor prin boscheți sau pe lângă garduri și nimeni nu știe. Vezi impasibilitatea oamenilor noștri, ai constanțenilor, trec pe lângă oameni, se uită că e unul căzut lângă un zid și zic o fi beat, o fi drogat, o fi nu știu cum. Unul nu îl văd ridicând mâna, punând mâna pe telefon și sunând. Ei, aici cred că eu fac diferența. Eu sunt genul de persoană care dacă văd o persoană așa, mă gândesc dacă nu cumva a pățit ceva. Eu sunt genul de om care chem salvarea dacă văd un om căzut la pământ și aștept să vină salvarea. Adică eu las treburile și aștept să vină. Sau dacă eu nu am timp, las pe altcineva care așteaptă să vină salvarea. Și asta am făcut-o nu odată. Eu sunt genul de persoană care, atunci când locuiam la etajul 4, că am locuit la etajul 4, undeva în spatele școlii 27, dacă vedeam o mamă că își bădea copilul pe stradă, strigam de sus. Adică eram genul ăsta de persoană. Nu știu de ce. Nu mă întreba de ce. Trăim într-o lume grăbită. Trăim într-o lume, cred că, apăsată de griji. De griji de toate felurile. Și de griji financiare. Și cred că atunci când ești copleșit de grijile financiare, nu-ți mai arde să te uiți în stânga și în dreapta,
Și cred că oamenii au intrat așa într-o stare în care lasă pe alții să reacționeze. Sau efectiv nu se descurcă, nu se pricep, nu știu, nu au timp, sunt copleșiți de grija părinților, a copiilor, n-ai unde să lucrezi, nu îți ajung banii, nu ai școli pentru copii sau copiii îți fac probleme sau... Cred că oamenii sunt copleșiți. În 1994 mi-aduc aminte că existau acele reuniuni de familie, să le spunem, acele grupuri care funcționau peste tot, în toate cartierele. Da? Unde s-a rupt filmul? La evoluția societății s-a rupt filmul. Atunci când noi am evoluat, pentru că s-a evoluat, uitându-te la tine cum erai în 90, până la tine din ziua de azi, îți dai seama că în viața ta au venit și au plecat diverse persoane. În ziua de astăzi se construiesc prietenii mai greu. Existau cercuri de prieteni pe care le moștenisești din perioada comunismului și care erau extrem de fidele și loiale. Aveai încredere în prietenii tăi. Deși ulterior au apărut listele că mare parte te înregistrau și te dădeau mai departe la securitate. Deci noi care am trăit acele vremuri, adică eu care le-am prins, am avut surprize. Eu am făcut demersuri să scot dosarul de la securitate al socrului meu, care a fost 60 de ani avocat, foarte târziu, pentru că m-am ferit să nu am cumva surprize și să aflu că diversi prieteni sau diverse cunoștințe și îți rupeai pe viață prietenia cu omul. Și am aflat, de exemplu, pentru că ei au stat mult timp într-o casă naționalizată, în propria lor casă naționalizată, lăsând deoparte că l-a băgat la închisoare fără nicio judecată și a stat 1 an și jumătate în închisoare. Unul din chiriașii băgați în casă a venit la mine ulterior când eram avocat și vroia să o apăr, avea o pensie de revoluționar. Uite, chiar incredibil că mi-aduc aminte de chestiunea asta, dar mi s-a părut șocantă și în dosarul ei ulterior i-a fost retrasă pensia pentru că s-a constatat că avea calitate de colaborator al securității și a venit la mine să o apăr. Iar în dosarul ei scria clar că ea dădea note de informare despre familia Doicescu. Deci ea locuia acolo. Când locuiești, socrii mei, 25 de ani au stat cu chirie în casa lor, locuind într-o cameră, ei doi și copilul, și cu mama socrului meu în camera de alături, în 2 camere, cu baie comună și bucătărie comună. Și una din camere, în camera de alături, locuia această doamnă. Ce mi se pare mie interesant, eu am redobândit casa după foarte mulți ani de procese. Le-a început socrul meu prin 95, a murit, le-am continuat eu încă 17 ani. Și am redobândit casa. Când m-am mutat înapoi în casă, pentru că soțul meu a vrut neapărat să locuiască puțin în casa copilăriei lui, am așezat icoanele, pentru că avem icoane foarte frumoase și foarte importante ca moștenire de familie. Așa le-am așezat într-un colț în casă. Era același colț unde le ținuse soacra mea. Și casa e mare. Și eu m-am dus exact la colțul ăla și le-am pus. Te-a îndrumat cineva? Nu știu de ce. Uite, așa le așează Dumnezeu. Ne-am pierdut încrederea în oameni? Eu sunt cam credulă. Am prieteni și am colegi care mereu râd de mine și pe rețelele de socializare pentru că eu reafirm continuu dorința de dialog, de negociere și de soluționare pe cale amiabilă. Și colegii mei îmi spun, tot la fel de credulă ești, și eu îmi simt nevoia să le spun și le spun mereu, eu nu sunt proastă, eu dimpotrivă, deci nu mă duce nimeni cu preșul. Eu am încredere în oameni. Eu știu că oamenii pot fi schimbați prin dialog, prin puterea cuvântului și prin iubire așa față de cei din jur. Te întrebam lucrul ăsta pentru că vreau să fac o paralelă între încrederea în oameni și încrederea în autorități. Autoritățile locale sunt oamenii. Când votezi o autoritate locală, nu te mai uita la listă, uită-te la oameni. Uită-te la oameni. Când votezi primarul, nu te duci să votezi că este penelist sau pesedist. Te duci și votezi omul. Dacă omul ăla cunoaște comunitatea, a mers la picior prin oraș,
nu cunoaște 200.000 de oameni, dar cunoaște 20.000, cunoaște 30.000 și îl vezi, nu merge în fiecare zi pe jos, că poate n-ai timp, că îți ia timp să mergi pe jos să vorbești cu oamenii. Cred că trebuie votați oamenii și cât e de gospodar. Uite, de exemplu, eu n-am nicio problemă cu oamenii care sunt bogați, dimpotrivă eu îi admir. Dacă oamenii au știut să-și facă bani pentru ei și au această capacitate, înseamnă că ei sunt buni și pentru comunitate. Noi trebuie să folosim. Eu aș face sfatul bătrânilor. Aici aș vrea să te contrazic un pic, pentru că linia este foarte fină între a face bani cinstit și a face bani necinstit. Noi prezumăm că oamenii au făcut bani cinstiți. Cine a făcut bani necinstiți se știe. Adică suntem un oraș foarte mic. Foarte mic. Nu vezi, vorbim cu 1-2 persoane și ne găsim 10 cunoștințe comune. Așa e, orașul e foarte mic. Știi cine a făcut bani cinstiți, știi cine n-a făcut banii corect. Dar pe de altă parte există prezumția de nevinovăție. Pe de altă parte trebuie să folosești capacitățile intelectuale ale tuturor. Trebuie să întrebi pe oameni, să aibă o părere proprie. De-aia se fac consultări. Da? Am nevoie de bani să conduc orașul. Cum fac rost de bani? Ți se pare și cum îi gestionez? Oamenii din Constanța reacționează la aceste consultări pe care, de exemplu, primăria le face? Nu reacționează. Este ce? o inerție. Oamenii nu au încredere. Nu au încredere în buna credință a oamenilor, nu au timp, nu au încredere în autoritățile locale, deși ele sunt alese, sau au încredere prea multă. Eu îmi doresc să ajung în etapa vieții mele în care să am atât de multă încredere în autoritățile locale, în primar și Consiliul Local, încât efectiv nici măcar să nu pun sub semnul îndoielii orice hotărâre ar lua. De ce? Pentru că eu am credința că au fost luate cu bună credință și atunci eu asta îmi doresc de fapt. Deci eu asta îmi doresc. Îmi doresc ca oamenii să-și facă treaba. Dacă eu mă duc să fiu ales primar sau consilier local, înseamnă că eu știu pentru ce mă duc. Înseamnă că eu știu să citesc un act normativ. Înseamnă că eu am timpul. Eu, de exemplu, n-aș putea să stau să parcurg 30 de proiecte de HCL care se află pe ordinea ședinței. Da? Eu îi admir pe oamenii ăștia că au avut curajul să se ducă, pentru că bănuiesc că în mod responsabil ei și-au asumat o sarcină grea, să conducă un oraș. Da? Fiecare mână ridicată, fiecare vot face diferența. Fiecare. Deci ei trebuie să pună mâna să-și vină în minți dacă au avut alte gânduri când au ajuns acolo și să gestioneze treburile orașului cu bună credință. Când au uitat politicienii să vină printre oameni? Imediat după campanie. Deci politicienii locali, acum pe cei pe care îi cunosc eu, nu cred că au fost vreodată printre oameni. Bun, acum să nu exagerez, nu vreau să generalizez. De exemplu, Felicia, care e cam consilier local individual, a revenit între oameni în momentul în care și trebuie să-i spun domnului primar că am auzit ieri un interviu în care spune că nu-i recunoaște capacitatea de a o face, de a-l fi făcut să fie ales. Ba da, Felicia, cu Constanța altfel și cu toate procesele pe care le-au stârnit și cu tot ce au făcut, l-a făcut primar în primul mandat. Părerea mea. Da. Deci oamenii trebuie să coboare printre oameni, că sunt oameni, consilierii locali. Totuși, ruptura asta dintre ei, noi încercăm să o compensăm cu acțiuni civice. Răspund oamenii la acțiunile civice? Răspund foarte mult în privat, pe rețelele de socializare și în momentul contactului direct. Foarte mulți evită neapărat să aibă o reacție publică pe rețelele de socializare și scriu în privat. Feedback-ul pe care îl primim toți cei care ne implicăm în oarecare acțiune civică, pentru că sunt minore. Ce facem noi sunt așa niște chestiuni minore. Încercăm doar din principiu să atragem atenția asupra unor chestiuni nelegale. Primim un feedback pozitiv, fiecare dintre noi, de la foarte mulți din jurul nostru. Adică suntem susținuți, că doar altfel nu ne-am duce. Îmi aduc aminte, prin 2000, liderii de sindicat din învățământ erau un punct cheie al societății și la vremea respectivă nu era o rușine ca profesor să ieși în stradă și să spui de ce ai nevoie. Nici acum nu e rușine.
Da, dar acum nu mai sunt în stradă. Da, nu știu de ce. Oamenii nu-și mai caută dreptatea și nu mai știu să protesteze, nu știu, dar măcar să vină la vot. Să meargă la vot. Da, eu mă gândesc altfel. Ne-am pierdut liderii sau ne-am pierdut interesul? Plătim prețul neimplicării în politică a oamenilor competenți. Nu ne-am pierdut liderii. Liderii există. Îi poți vedea, îi identifici. Lumea nu mai știe acum care e de bună credință, care e de rea credință. Toată lumea te bănuiește că poate ai un interes ascuns. În ceea ce mă privește, eu mereu am spus tuturor, nu candidez. Nu intenționez să candidez. Sunt mamă, sunt bunică, sunt soție. Eu vreau să fiu fericită, vreau să mă plimb. Vreau să mă plimb la mine în oraș, vreau să mă plimb în alte orașe. Vreau să am așa o viață liniștită și îmi propun de fiecare dată. Eu, de exemplu, anul ăsta aveam de gând să nu mai promovez niciun fel de acțiune împotriva primarului și Consiliului Local, că nu e datoria mea, nu sunt eu un purtător al... Dar nu te lasă. E serios, dar cum să reintroduci o taxă de 200 de lei în ziua în care o anulăm? Tu să spui o reintroduc, mi s-a părut așa, e o chestiune de principiu. Nu, hai să vorbim pentru oamenii de acasă. Îmbrăcămintea pe care o dă autoritatea locală unei astfel de taxe este, să spunem, diversă. Odată este pentru locul de parcare, odată este staționare, pentru mobilitate urbană, odată este pentru dezvoltare. Da, tu din punct de vedere juridic crezi că sunt doar niște tricuri? Da, bineînțeles. Deci, când iei și adopți un act administrativ, fiscal, prin care mai bagi o sarcină fiscală oamenilor, te uiți la contextul general, trebuie să analizezi oportunitatea. Era 2026 un an potrivit să mai introduci taxa asta de 200 de lei odată, în condițiile în care anul trecut gunoiul a ajuns 20 de lei de persoană, anul ăsta 28. Când impozitele pe casă au crescut, pe construcții au crescut foarte mult. Pe zonele centrale impozitul s-a triplat și am văzut deci trebuie să fii puțin racordat la societate și la nevoile lor. Bun, eu înțeleg primăria, are nevoie de bani, vrea proiecte, vrea de toate. Dar ei înțeleg pe constanțeni, ei înțeleg că și constanțenii au nevoie de bani pentru necesități de astea normale, au și ei niște luxuri, vor mâncare, vor medicamente, vor să-și plătească facturile. Eu am ajuns la concluzia că noi muncim foarte mult ca să ne putem permite să trăim. Nu trăim, sau invers, trăim ca să muncim. Da. Adică este mult, prea mult. Efectiv nu mai faci față cu plata taxelor, impozitelor, facturilor și toate. Eu înțeleg oamenii. Uite, de exemplu, am stat într-o perioadă în Germania și aveau un principiu de viață ei. Spuneau, le dăm ca să putem să le luăm. Adică, în momentul în care tu primești un salariu de 3-4 mii de euro și dări 1000 de euro, atunci înseamnă că ai de unde. Dar când tu ai o pensie de 1200 de roni și impozitul îți vine 1300 de roni, atunci mă faci pe mine să fac altceva. Ce poate să facă un pensionar? Nimic. Să rămână la mâna copiilor, ei n-au bani. Eu am întâlnit pensionari care, din cauza bolii, ar avea nevoie, sau din cauza singurătății și a stării de neputință, ar avea nevoie să ajungă în centrele pentru bătrâni. Centrele pentru bătrâni costă și nu numai dacă sunt private, vorbim dar și la stat. Centrele alea care au lista aia lungă. Da, exact. Dar costă 5.000 de lei. Cine are, ce pensionar are 5.000 de lei ca să-și plătească? Sunt foarte puțini. Un pensionar de lux. Nu poate niciun copil să-și ducă viața îngrijindu-și părinții până la epuizare. Este foarte greu, pentru că au propria lor viață, au proprii lor copii, au propriile lor necesități. Trebuie puțin privit la cei din jur. Deci recomand celor care ne conduc să se uite la cei din jur cu compasiune, cu iubire, cu înțelegere. Da? Deci cu înțelegere. Eu știu că par desprinsă dintr-o poveste acum, deci e de râs. Dar este așa de ușor de trăit,
dacă manifestăm puțin atenție la cei din jur, este imposibil să nu poți tu, din o anumită poziție, să-l faci pe altul fericit. Fiecare putem să facem la rândul nostru câțiva oameni fericiți în jurul nostru. Viața pe care noi o ducem e iubită și admirată și dorită, constituie dorința altora din jurul nostru. Deci noi putem, printr-o decizie. Cât de mult ne iubește primarul, aflăm după o scurtă pauză. Am revenit la podcast pe pâine. O întrebam pe Mirela cât de mult ne iubește primarul. Nu știu, acum, poate că trebuie pus între ghilimele cuvântul iubește. Poate că dumnealui vede binele în proiecte majore și poate că așa și trebuie la acel nivel să vezi interesul public, interesul general și să gândești macro și să știi că trebuie o pasarelă și că trebuie nu știu câte parcări. Dar eu stau să mă întreb totuși, apropo de parcări, au trecut 5 ani, să ne facă o parcare. Adică nu te gândi să institui un nou regulament când tu nu ai făcut parcare să-și lase mașina. Adică trebuie să te gândești, bun, la ce mă gândesc atunci? Hai să bag bani în interesul public, hai să repar niște gropi, hai să fac parcări și hai să mă manifest într-un mod mai uman așa. Pentru că contează foarte mult. Am urmărit o emisiune, curgeau cu înjurături. Deci era ceva așa, te sperii. Apare o postare a primăriei, te sperii, te uiți la comentarii șocat, adică e ca la piesa de teatru. Nu-ți vine să crezi câte înjurături curg. Bine, adevărul e că rețelele de socializare și te expun la așa ceva și în spatele tastaturilor oamenii prind curaj și nu sunt asumați. Nu, altceva vreau să zic. Uite, că ziceai de chestia de parcare. Au trecut 5 ani. Hai să facem o comparație, știi? Ca tot face comparația cu Tokyo. Eu vreau să fac o comparație cu Monte Carlo. În momentul în care te duci în Monte Carlo, locul de parcare să staționezi nu este chiar atât de ieftin. La vremea respectivă când am fost eu era vreo 11 euro pe 30 de minute. Dar, în schimb, ce au făcut cei din Monte Carlo? Pentru toți turiștii care vin în Monte Carlo au pus o parcare exterioară, să-i spunem așa, înainte de a intra în oraș, vreo 10.000-20.000 de mașini. În schimb, îți luai un tichet cu care puteai să te deplasezi gratuit în cadrul localității. Da. Adică să te duci să poți Nu știu, eu am fost la Monte Carlo cu trenul. Da. Adică mi s-a părut o experiență frumoasă, am stat câteva ore și atât. Da, și totuși este o chestie, adică îmi iei ceva, îmi dai ceva. Da. O contraprestație. O contraprestație. Atât discutăm noi de contraprestație, asta este o nebunie deja. Deci dezvoltăm, argumentăm, am făcut 3 rânduri de concluzii scrise pe lângă cererea de suspendare, că tot asta am bătut câmpii cu contraprestația. Unde e contraprestația? Că ne așteptăm să primim ceva, da? Deci dai un ban, perfect, îți dă ceva. E ca la alimentar, mă duc că și nu iau e de impozit, 200 de ron, da? mă duc și iau ardei. Adică am primit ardei aia pe care îi mănânc. Da. Aici simt că dau 200 de ron și nu primesc nimic în schimb. Au fost multe găuri, multe luminițe de Crăciun, multe contracte executate defectuos, Păi da, dar mulți bani europeni pierduți. Eu ca cetățean, ce vină am în toată chestia asta? Că tu ești primarul și consiliul local care administrezi. Noi ne aducem aminte cum a arătat Ștefan cel Mare timp de 3 ani. A fost îngrozitor. M-am dus la vreo 2 dezbateri publice și am cerut niște facilități fiscale pentru cei cu case pe Ștefan cel Mare. Și cu afacerile prăbușite. Cu afacerile prăbușite. Deci Ștefan cel Mare a fost artera principală a orașului, zona pietonală a orașului. Dar ce faci Tomisul pietonal în timpul verii și dezvolți afacerile de pe Tomis foarte bine, dezvoltă-le. Și ignori Ștefan cel Mare. Care Tomis pietonal? Că eu stau pe Tomis. Nu există acel Tomis pietonal. În weekenduri toată vara? Da. Suntem un oraș pentru 60 de zile? Nu, suntem un oraș pentru 365 de zile. Eu dacă mă duc în Barcelona și acum, și în decembrie, și în iulie, da, pot să mă plimb oriunde, nu neapărat pe Rambla, dacă te duci să te plimbi, că știm cu toții. Dacă tot facem comparație, știi? Tomisul acela pietonal este o improvizație, din punctul meu de vedere. Eu stau pe Tomis, ai lărgit bulevardul, mi-ai tăiat din banda de acces,
Ai distrus toți locatarii cu zgomotul de la pizzerii și cluburi. Bun, și pe de altă parte, cafenele. eu vorbesc de Tomisul de la primărie până jos la Bărcuță, Da. în care tu zici că ai redat trotuarul cetățenilor. Ai făcut vreun calcul vreodată și să-mi spui câți locuitori s-au plimbat pe acel Tomis, acea bandă lată, și cât ai fi putut să economisești Și să faci parcări în loc de 6 metri de trotuar? Da. 6 Parcări metri în de spic, trotuar cum s-au făcut, pe care erau bune, da. Și acel, asta e și pe Mircea valabil. Și acel spic pe care l-au făcut, cu toții am mai fost și în afară, nu l-ai făcut din punct de vedere al șoferului. Adică Aici nu e vinovat Chițac. Așa au fost gândite proiectele europene și așa este probabil politica europeană. Toată lumea pune accentul pe pietoni. Europeanul a zis să parchezi așa și să nu faci spicul în așa fel încât tu să vezi când ieși cu mașina. Așa au fost proiectele. Sunt nevoiți acum să respecte niște proiecte pentru că banii au fost alocați pentru pentru desființarea parcărilor. Pentru că nimeni nu mai iubește mașinile, sunt agreate plimbările în cartier. Și ar trebui în cartier să-ți petreci toată ziua și să găsești tot ce ai nevoie. Eu aș vrea să mă plimb, Mirela, dar unde să mă plimb? Că bun, îmi iau copilul cu căruțul și mă duc unde? Că n-am unde să-l duc. Eu am noroc, pentru că eu am zona peninsulară, de pe Ferdinand, unde am birou, până în zona peninsulară, e o plimbare. Adică chiar... Vrei să vorbim de zona peninsulară, cum mergem pe dalele alea? Păi, eu chiar am introdus de curând, nici n-am mediatizat, că am zis să mă opresc, că nu sunt eu centrul universului. Am introdus de curând o acțiune, nu e singura persoană, mașina distrusă de la dalele care au lovit mașina. S-a aflat în negocieri timp de 1 an cu Confort Urban să-i dea costul reparației. A făcut și o expertiză. Înțeleg că a făcut și Confort Urban o expertiză în paralel și au hotărât să nu-i dea niciun ban. Și atunci am adresat instanței. Rămâne să câștigăm în instanță. Cu siguranță vom câștiga, groapa e în continuare acolo. Tu vorbești totuși de zona peninsulară care, din punctul meu de vedere, ar fi trebuit să fie un boom turistic. Da. Adică nu mai vorbim de chestia asta, că ne amestecăm mașini cu oameni, cu tot, fără trotuare și fără nimic. trotuare și fără nimic. Adică dacă tot vrei să faci un plan urbanistic, să dezvolți o anumită zonă, păi fă-o cu cap, nu e problema mea. Eu ca cetățean trebuie să beneficiez sau eu ca turist. Trebuie parcări făcute. Și după ce faci parcări, pui indicatoare cu interzis accesul, cu excepția riveranilor. Și intră pe anumite străzi. Da? Și gata. Ai oprit traficul. Că e foarte ușor de depistat care e riveran și care nu. Da, dar tu ai un flux, să zicem, pe timpul verii de 50.000 de mașini în zona și luate respectivă. măsuri, trebuie cu caracter sezonier. Asta trebuie gândit. Trebuie gândite ceva. Măsurile. Da. Că iarna nu e așa aglomerată peninsula. Cine sunt oamenii care decid? Că ajungem la partea consilierii. Autoritățile locale. Autoritățile locale. Promotorul actelor al hotărârilor de Consiliu Local, inițiatorul este de obicei primarul. Aparatul de specialitate al primarului identifică problemele. Comisia de circulație, toată lumea. Bine, și consilierii locale au această posibilitate să promoveze proiecte de hotărâri și să le voteze. Dar inițiatorul de obicei este primarul. Deci primarul trebuie să identifice problemele și să propună soluții pentru a se rezolva. Toate. Ți se pare în momentul ăsta că suntem o societate acaparată de către reprezentanții partidelor? Mi se pare în momentul acesta că prea mult suntem conduși de partide și de interese politice. Mi se pare că fiecare om care ajunge la putere trebuie să acționeze cu propria conștiință și să voteze pe propria conștiință și nu pe politică de partid. Mi se pare că atunci când există câte unul care votează conform propriei conștiințe, că e rușine de vecini și de oamenii cu care se întâlnește zi de zi, este ostracizat și este sancționat în partid. Deci mie mi se pare că acești consilieri nu înțeleg că ei acolo sunt pe persoană fizică, chiar dacă au fost aleși pe liste. Răspunderea lor va fi antrenată, dacă va fi antrenată, în nume personal. Dar ei trebuie să răspundă moral, în primul rând, că nu înseamnă că fac ilegalități. Dar s-ar putea ca unele acte să lezeze foarte mult constanțenii și atunci ar trebui să fie atenți ce fac.
și să înțeleagă că ei sunt acolo pe persoană fizică, cu nume și cu prenume, cu profesie și cu ce au știut să facă o viață. Din punct de vedere legal, cum rupem pisica? Legal, Da. cu mersul la vot. Trebuie votați independenți, dacă e să mă întreb pe mine. Numai că nu candidează independenție și iar, revin la ce am spus mai devreme, plătim prețul neimplicării. Și atunci există oameni competenți. Cum să nu existe? Foarte mulți există. Dar oamenii nu participă. Ți se pare că în zona peninsulară a existat o parte de abuz din partea autorităților? Da, normal. Dar bineînțeles, cum să institui un regulament făcut de o societate de cercetare din Timișoara, să cercetezi câteva zile, să iei 500 de telefoane, să constați, să faci un studiu care a și fost anulat de instanță, s-a constatat că nu este corect întocmit, un studiu de impact, și să pui 2 bariere la intrarea și ieșirea din peninsulă. Cum să pui bariere? Despre ce vorbim? Să închizi 33 de hectare, să nu intre mașina de pâine, să nu intre salvarea, să nu intre taxiurile. Cum să faci așa ceva? Cum să-i spui riveranului că are voie să intre cu o singură mașină de unitate locativă? Cum să-i spui o singură mașină când se știe toată lumea, trăim într-o țară în care copiii locuiesc cu părinții, foarte mulți, da? Și au 2 mașini. Lăsând deoparte că știe cineva, s-a gândit că în peninsulă nu există școli, nu există grădinițe? Păi trebuie să-ți duci copilul la școală, la grădiniță și să ajungi la serviciu. Cu ce? Unde ai autobuz? Ai un singur autobuz care ajunge la poarta 1? Cine poate să urce scările? Nu pot eu la 57 de ani, mă dor genunchii sau nu știu care și cum mergi pe jos? Ce parcare folosești ca să-ți lași mașina a doua? Faci un regulament. Gândește-te că tu trebuie să te gândești, că tu ești autoritate locală. Unde îmi las mașina? Păi parcarea de la poarta 1 era ocupată de amenajarea de șantier, de piatră, de pietriș și de utilaje. Și mai era și roata. Deci unde doresc, cum gândesc ei că va fi viața locuitorilor? Păi ce facem? Vindem peninsula pe bucată la 5, 6, 7, 10 oameni, devine zonă rezidențială și poate să-și pună... Bun, și că să nu îți ții mașinile pe domeniul public. Serios? Câte case, câte blocuri au garaje? Câte blocuri au garaje pentru toate mașinile locatarilor? A autorizat mini Manhattan-ul, da? A făcut mii de locuri de parcare, a autorizat 5.000 de locuri de parcare, nici habar nu am, dacă ai idee, eu vă spun că n-avea cum și nicăieri n-are cum. Câte case au parcare în peninsulă? Păi astea sunt case construite de 100 de ani. Erau construite cu parcare? Toată lumea își ține mașina pe domeniul public. Pentru asta sunt drumurile. Pentru asta sunt drumurile. Îți dau un exemplu. Am fost în Norvegia și undeva în afara orașului se extindea orașul către zona de nord și cel care se apucase să construiască s-a dus către primărie și a zis vreau să fac un bloc cu 10 etaje. Și ăla a zis perfect, dar ce spațiu aveți? Păi atât. Păi îmi pare rău, dar la spațiul ăsta nu puteți decât cu 4. Și a zis păi de ce? Pentru că sunt 2 locuri de parcare pentru fiecare apartament. Și așa și trebuie. Păi zice, dar nu m-am gândit la asta. Păi te duci înapoi și refaci proiectul și vii cu 2 locuri de parcare. Unul la mână, că se extindeau în funcție de ceea ce le spunea arhitectul. Nici n-au o densitate a populației ca la noi acolo. Și asta este adevărat. Dar totuși respectau aceste reguli. Pentru că ei au zis, peste 20 de ani, aici există posibilitatea să avem foarte mulți oameni. Și atunci ce facem? Pentru că ei mergeau pe zone populate și depopulate. Și în funcție de interesele, de fabrică, ce se dezvolta în zonă, atunci veneai cu chestiile astea, dar gândeau în perspectivă. Da. Care este perspectiva noastră la nivel de Constanța? Colaborarea, dialogul și participarea activă a oamenilor, a constanțenilor la dialog. Bine, o să spună lumea cum spun și pe Facebook. Și cu cine să dialogăm, dacă nu ai cu cine? Dacă îți vine primarul în cartier, oamenii ies să vorbească cu el. Și dacă nu-ți vine, ce faci? Păi primarul nostru cred că nici la alegeri, nici în timpul alegerilor n-a fost, nici în campanie. Peste 2 ani de zile te vei duce la vot și vei spune sunt scârbit, nu mă duc. Și n-am pe cine să votez. Nu că ar fi avut. Acum fie vorba între noi. Și n-am pe cine să votez și atunci oamenii nu merg. Dar faptul că trebuie mers la vot. inițiați aceste
acțiuni în instanță. Undeva cineva trebuie să plătească. Nu plătește nimeni. Atacăm actele în contencios, le anulăm și ni se spune la sfârșitul anului, da, am încasat 13 milioane de lei, este imoral, dar nu este ilegal, nu-i mai dăm înapoi. Stați puțin că vă băgăm altă taxă pentru 2026. Și nu mai încasăm. Uite, din 20 noiembrie până pe 31 decembrie nu mai încasăm niciun ban. Nu mai luăm de la nimeni. Dar între timp au plătit aproape toți și am și executat silit într-o manieră fantastică și au apucat să execute silit. Foarte puțini au scăpat care n-au plătit. Eu am plătit, de exemplu. Uite, de exemplu, vedeam zilele trecute un paradox cu introducerea noi taxe, cu impozite și cu toate astea, cu lumea care se plânge că au crescut și toate astea. Este coadă la SPID. Este coadă la SPID, sunt programări online făcute pe zile întregi și oamenii plătesc. Și eu am început să-mi plătesc impozitele. De ce? Pentru că sunt multe și mari și mi le fracționez pe lună și nu pot să-mi permit să le las, să le plătesc și ca orice om. Dacă am bani în cont, s-ar putea să-i cheltui. Și atunci mă duc și plătesc, în ianuarie plătesc, dar este primul an, de exemplu, la mine, în care am renunțat la a mai plăti taxa în întregime, am debifat taxa de 200 de lei, iar impozitele nu le-am mai plătit pentru că am avut experiența anului trecut cu inflația foarte mare și am zis nu merită să mai plătesc. Plus că n-am dorit să plătesc și am plătit impozitele în 2 rate și am plătit în ianuarie, plătesc și în februarie, plătesc și în martie, că până în mai trebuie să plătesc și impozitele pe profesie și pe chirii și atunci plătesc fracționat. Deci și eu am plătit. Și eu am fost până acum 2 drumuri la SPID am făcut. Am programat la rând și m-am dus pentru că a trebuit să depun acte. Cum îi sancționăm? Pe cine? Pe cei care ne tot pun taxe. În afară de vot, că votul știm că e emoțional. Păi dar oamenii ăștia nu au vecini? Oamenii ăștia nu au colegi de serviciu? Păi îi prinzi pe stradă, îi prinzi așa și spui, dragă, dar cum ai putut să votezi așa ceva? Cum? Dar nu putem vorbi cu ei? Cum să nu putem vorbi? Sunt vecinii noștri. Sunt colegii noștri. Hai să spun altfel. În Consiliul Local aveți nevoie de 14 voturi. Da. Și nu aveți decât 13. Cum? Așa. Cum reușim să-l aducem pe 14? Trebuie să clarificăm o chestiune. Eu sunt complet, deși pare că fac politică, pentru că cine se exprimă cu privire la conducerea autorităților locale face politică. Eu nu sunt om politic, prin dialog poate fi adus al 14-lea, cum a și fost adus altădată, prin dialog. Da? Deci domnul Rusu a devenit erou când a fost să fie. Este un erou sau este un cal troian? Nu știu ce este, important e că a votat conform dorinței cetățenilor. Și a asumat. Și Cristina Roman și-a asumat câteodată. Eu înțeleg că ei sunt și subordonați și să aleși pe linie de partid, dar ei sunt... pot fi abordați de colegilor, de familie, de vecini. În continuare spun, dar ce oamenii ăștia urcă în mașină din garajul casei și debarcă undeva? Problema e că ei... Problema este că ei se întâlnesc online în ședințe și sunt rupți. Ei nici măcar o dată pe lună sau cât au ședințele pe comisii, ar trebui să fie acolo în primărie, să fie de găsit. Așa cred eu. Altceva vreau să zic. Am fost acaparați de numărul mare al consilierilor care votează doar într-un anumit fel și stăm în acel vot. Da, da. Restul sunt subordonați politic. Da, stăm în votul câte unei persoane care de rușine mai votează cu... Fiecare dintre noi avem o comunitate. Da. Simțul civic este prezent în acea comunitate. Cum facem să aducem la aceeași masă toate aceste comunități? A mea, a ta, a lui Felicia. Eu am 3 consilieri cu care vorbesc în calitate de colegă. Pentru că ne întâlnim la instanță. Mă întâlnesc cu Cristina Roman, mă întâlnesc cu Felicia Ovanesian, mă întâlnesc și cu Stella Ioan. Felicia este independentă, Stella Ioan este de la AUR, am o relație foarte bună cu ea, este foarte ușor de colaborat cu ea, în sensul că înțelege și de altfel au și votat pro-constanțeni în ultimele proiecte.
Deci poți vorbi și întreba cum ați votat acolo, cum faceți aia, dacă vrei să vorbești, dacă ai timp, dacă te poți opri, dacă nu-ți pasă și nu te interesează și ai prea mulți bani și nu-ți pasă că plătești acolo atât și dincolo atât, dar la un moment dat nu ține de bani. Ține de estetica orașului, ține de urbanism, ține de nivelul de trai al tuturor, ține de nivelul de trai al vecinilor noștri, al pensionarilor. Păi când s-a închis peninsula, când i-a murit centrala unui vecin, s-au găsit tot niște vecini să-l ajute să repare. Niciun WC nu îți puteai repara atunci, nici măcar un instalator nu putea intra. Vrei să-ți schimbi un dulap, n-aveai cum, că nu intra mașina. Despre ce vorbim? Nu se poate. Deci trebuie să te gândești la oameni în primul rând. Bun, trebuie să oprim mașinile. Păi le oprim și ce facem cu ele? Trebuie să ne anunți înainte și să nu te mai preocupe și să nu mai folosești datele spitului și să spui că ăla are 2 sau 3 mașini, poate să aibă și 7. Care-i problema? Dacă am muncit pe ele, poate să aibă. Care este problema? 2, 3 mașini. Și lăsând deoparte că se vehiculează o grămadă de informații false, o grămadă de aspecte nereale și se străduiesc autoritățile noastre locale, ca în momentul în care văd că unul dintre noi scoate capul și apără un interes general, să-l atace. Te-ai gândit vreodată că ești incomodă? M-am gândit că pot deveni incomodă, deși eu sunt cu zâmbetul pe buze și vorbesc cu toată lumea și cu primarul și cu oricine dorește și am fost și la consultări publice. M-am gândit că sunt incomodă, dar cred că au o reticență și ei se întreabă ce interese ascunse am. Eu n-am niciun interes ascuns. Adică ce interes ascuns ai? Că vrei să mergi cu mașina până acasă ca să-ți duci copiii sau cumpărăturile? La ce? Despre ce vorbim? Lăsând deoparte că nu vorbesc de mine personal. Eu nu folosesc nicio mașină, rare ori, odată la câteva săptămâni, prind o mașină de la copii, deși eu am 2 mașini pe numele meu, una a soțului și una pe numele meu. Una din ele e plecat cu fata mea la București, iar a doua este la băiatul meu care locuiește în peninsulă, pentru că ei nu au 2 mașini și au 2 copii și trebuie să ajungă la serviciu amândoi și să-și ducă și copiii. Deci eu nu folosesc nicio mașină, merg pe jos de amețesc, de aia și cunosc lumea și problemele oamenilor și chiar nu înțeleg. Dar, pe de altă parte, mașina mea a ajuns din București la Constanța pentru că era congresul de la Eforie Nord, da, de chirurgie endoscopică, o noapte. Și din toată parcarea de mașini, a mea e singura care a primit înștiințare de amendă și am fost și amendată. De ce? Că am staționat într-un loc unde se staționează de ani de zile, adică aproape de cluburile alea Fratelli, aproape vis-a-vis de hotelul Clas, acolo unde era parcare încetățenită, au tras, acum pe șosea au făcut o trecere de pietoni și ulterior au instalat și un indicator. Ce credeți? În seara de Crăciun, când venea Moș Crăciun, la ora 20:55 pe 24, poliția locală la mine acasă, pe o ploaie și un vânt, la ușă, mi-au făcut afișajul procesului verbal. Deci despre ce vorbim? S-ar putea să fiu incomodă, dar să nu-și facă griji. Nu am de gând să candidez, nu am de gând nimic și nu am de gând nici să atac toate proiectele și nici să particip la consultările toate. Rare ori mă duc pentru că am un mecanism de autoprotecție. Ipotetic vorbind, dacă ai avea o putere, să-i spunem acum, ce ai schimba mâine în Constanța ca să deblochezi tot orașul? Aș face ședințe de Consiliul Local în format fizic. Aș stabili întâlniri cu cetățenii în toate cartierele după program anunțat în prealabil. Eu asta aș face. Aș face parcări, le-aș prioritiza. Aș avea mare grijă la dialog și aș lua măsuri în ceea ce privește cartierele cu oamenii din cartier. Lăsând deoparte că aș face planul de urbanism general, nu aș mai bate câmpii făcând planuri de urbanism zonal peste tot, în condițiile în care eu n-am un plan de urbanism general al orașului. Cu ce începe prima dată? Cu dialogul pe stradă cu oamenii și cu ședințele de Consiliul Local în format fizic. În fiecare zi aș avea timp să merg în câte o zonă a orașului și aș face vizitele anunțate ca oamenii să mă poată vedea.
și aș merge pe jos și m-aș muta, aș sta în Constanța. Am înțeles. Adică nu m-aș muta, aș sta în Constanța. Asta e în Am greșit, Constanța, cred da. că e exprimarea. Top 3 nemulțumiri pe care le ai de la oameni. De la oamenii din jur? Da. Nu, eu înțeleg. Cum Tu, să nu fie? care sunt cele top 3 nemulțumiri pe care le auzi în fiecare zi de la oameni? Pe care le aud eu, feedback-ul. De lângă tine. Doamne, dar este, în primul rând, taxele și impozitele sunt considerate prea mari. Taxa de salubrizare este considerată prea mare și sunt întrebată, cred că aproape zilnic, de ce nu atac taxa de salubrizare. Am spus mereu, n-am cum, pentru că există niște studii matematice făcute, care, din punctul meu de vedere, cât mă pricep, par corecte și dacă cineva are motive temeinice să-mi spună și eu îi ajut, atac într-un fel. Deci astea ar fi principalele aspecte. Pe de altă parte, oamenii sunt deranjați de lipsa de dialog cu autoritățile locale. Oamenii nici nu cunosc consilierii locali. Nu-i cunosc. După nume nu-i cunosc. Da? Nu-i cunosc. Nu cunosc viceprimarii orașului. Nu-i cunosc pentru că nu vin în comunitățile locale să vorbească. Deși domnul Răsăuțeanu este cu state vechi de plată în Consiliu, oarecum este mai cunoscut. Oamenii au o mulțime de nemulțumiri. Mizeria de pe străzi, starea pavajului, starea străzilor, iluminatul public. Seara am înțeles că există cartiere, eu nu pot să mă plâng. Pe Ferdinand am avut lumini în copaci până ieri, cred că. Ieri n-am verificat dacă mai erau, dar până acum au fost iluminatul de Crăciun a fost prezent. Da. Acum vreau să fac o paralelă între ceea ce ai zis tu. Vrem să vorbim cu autoritățile și faptul că lipsim de la dezbateri publice. Cum o rezolvăm pe asta? Deci oamenii nu știu când au loc dezbaterile publice. Oamenii nu au timp, nu știu ce să vorbească, nu au posibilitatea să citească actele normative în întregime, sunt la serviciu, sunt programate la ore la care ei lucrează. În general, oamenii au posibilități foarte reduse de a-și armoniza programul de lucru pentru că au copii, au alte probleme, au joburi, au tot felul de ocupații. Eu, de exemplu, l-am văzut pe primar, am mers să inaugureze nu știu ce teren de sport într-un cartier și n-am văzut niciun om care să vină să-i zică, bă, nu-mi place ce ai făcut aici. Cred că nu era anunțat în lumea. Dar oamenii sunt politicoși și civilizați. Eu n-aș avea nicio frică dacă aș fi primar, chiar așa un primar mai prost văzut. Nu să vedeți huiduiel și alte... Nu, oamenii sunt civilizați. Deci oamenii vorbesc. Păi eu cred că dacă ar merge, oamenii ar vorbi. Oamenii vorbesc. Și oamenii vorbesc civilizat. Nu facem abstracție de cei de pe Facebook care înjură în spatele tastaturilor. În realitate, pe stradă, când mergi să vorbești cu oamenii care te-au ales sau nu te-au ales, dar ești primarul lor, oamenii sunt bine intenționați, sunt civilizați, urmăresc să caute rezolvarea problemelor lor. Este așa de simplu să faci administrație locală dacă vrei. De punctul meu de vedere, nu știu, mi se pare o chestiune foarte simplă. Foarte simplă. Dar în același timp este complicată și o să mai vorbim de asta. S-a terminat podcastul. Mulțumesc mult. Mulțumesc și Vă eu. mulțumesc și dumneavoastră. Ne vedem la un alt podcast pe pâine.